Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem așadar. Bun, a început citirea cu un cavaler de bâte, o persoană curajoasă, energică, plină de dorință de a se aventura. Ok, la baza pachetului avem aici asul de bâte, optul de cupe. Uite, foarte mult entuziasm văd aici, că și cum, nu știu, dai la spate ceva ce nu ți-a plăcut, ceva ce nu a fost pentru tine și e ca și cum ai pășit aici într-un tărâm nou, da? Unii e ca și cum sunteți într-o perioadă în care începeți să aflați tot felul de lucruri, fie legate de voi, fie legate de oamenii din jur. Poate să fie și o perioadă cu noi începuturi, e ca și cum vrei să acționezi într-un mod nou, vrei să faci lucrurile într-un mod nou. Apoi, în plan personal, avem cavalerul de bâte, deci cineva care e foarte curajos, foarte energic, foarte binevoitor. Este vorba despre un personaj aici care își dorește aventură, își dorește pasiune, vrea să se apropie de tine, își dorește să acționeze, da, într-un anumit mod. Apoi, avem aici așa asul de spade. Aici, cu asul de spade, ce văd eu? E o bucurie, e un nou început. Asul de spade, uite, poate să reprezinte și un adevăr. Asul de spade poate să reprezinte și un nou început, o veste bună care apare. Pentru unii e ca și cum se clarifică ceva din punct de vedere personal. Hai să vedem despre ce este vorba, da? Cu acest cavaler de bâte. Cinci de bâte, regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Aici ce văd eu, din punct de vedere personal, văd o persoană matură, o persoană sigură pe ea. Poate să fie vorba despre o femeie, fie cu părul mai deschis la culoare, fie este o femeie foarte rațională din fire, dar este o femeie foarte curajoasă. Da? Cineva care ia atitudine și avem și un 3 de monede. Aici, nu știu, poate să fie și o bucurie, fie legată de o activitate măruntă, fie împreună cu prietenii, fie în familie, în casă. Uite, pentru bărbați poate să fie aici o femeie foarte hotărâtă care va apare în viață. E o femeie muncitoare, e o femeie sufletistă. Mai vreau un mesaj. Justiția, o legătură cu zodia Balanță, da, în plan personal. Aici poate să fie vorba despre o veste bună, da, pe care o primești. De asemenea, tot justiția poate să fie și despre o hotărâre importantă pe care o iei în plan personal. Poate cineva vine către tine foarte hotărât sau foarte hotărât. Regina de monede, 2 de cupe. 10 de bâte. Ia uite. Aici ai o femeie care e ca și cum muncește cât doi. E o femeie care face cât doi. Hai să vedem în continuare. Avem aici 5-ul de cupe. Da? Cineva fuge, cineva pleacă, cineva anulează ceva anume. De asemenea, mai văd și o persoană care e posibil să întreacă măsura și, știu eu, urmarea să fie o fugă a cuiva. Pot fi și niște regrete aici. Apoi avem cumpătare, o legătură cu un săgetător. E ca și cum din punct de vedere profesional îți găsești liniștea, pacea, echilibrul. E ca și cum din punct de vedere personal reușești să te echilibrezi. Da? Poate să fie vorba, uite, cu cumpătare aici și despre faptul că poate reușești să te împaci cu cineva. Unii, dacă așteptați un răspuns, atunci acesta vine și este pozitiv. Hai să vedem. Avem așa 9 de bâte, 4 de cupe, 3 de bâte. Din punct de vedere personal, e ca și cum zici, domnule, am obosit. Da? Am obosit să acționez într-un anumit mod, am obosit să trag de persoana asta, am obosit să trag de situația asta. Ce mai văd eu e un oarecare regret în legătură cu așteptare.
Da? Sau e ca și cum regreți că ți-a fost teamă, regreți că n-ai făcut ceva la timp. Însă avem un 3 de bâte, totuși mie mi-apare că e ca și cum te apropii mai mult de un anumit obiectiv sau îmi apare că e ca și cum reușești totuși să lași regretul ăsta în urmă, neplăcerea asta în urmă. În continuare, hai să vedem cumpătarea ce spune. Și avem așa, Împăratul, 8 de monede, Magicianul, o legătură cu zodia Berbec avem aici. Din punct de vedere profesional, ce văd aici e o veste bună de la un bărbat. Da? E o veste bună legată de un nou început. Da? Poate să fie, uite, un ajutor pe care îl primești de la o persoană suspusă. Mai vreau un mesaj. 7 de spade. Parcă împăratul ăsta, ce văd eu aici, parcă încearcă să te convingă de un anumit lucru sau e ca și cum încearcă să-și răscumpere o greșeală pe care a făcut-o. Fie faptul că te-a pus în așteptare, fie pentru alții are legătură și cu o persoană care se simte constrânsă. Uite, avem așa, 2 de monede. Da? Din punct de vedere profesional. Poate să fie, uite, și că primești bani, dai bani la rândul tău, unii poate reușiți să vă echilibrați din punct de vedere financiar, ca și cum trebuie să dați bani undeva și reușiți, faceți rost, dar în alte cazuri eu așa văd că e ca o negociere aici pe care o aveți cu cineva anume. Și uite, poate are legătură și cu o rivală sau poate are legătură și cu o femeie care, știu eu, își dorește foarte mult să fie în centrul atenției. Hai să vedem surpriza. Da? Avem asul de monede. Surpriza are legătură cu o dovadă, cu un nou început. Surpriza are legătură cu o nouă etapă. Surpriza are legătură cu un nou loc, un nou proiect. Și avem și 5-ul de bâte. Da? Deci, uite, surpriza aici poate avea legătură cu cineva care, nu știu, cu o agitație în legătură cu acest nou început. E ca și cum vrei să faci ceva și sunt oameni care sunt împotrivă sau oameni care sunt agitați. În alte cazuri, ce mai văd eu aici, faptul că surpriza poate avea legătură, nu știu, cu un pachet, cu ceva, e ceva palpabil, e ceva nou. Da? Avem o altă carte, a treia carte care vorbește despre noi începuturi. E ca și cum surpriza e că se concretizează ceva. Ceva ce tu îți dorești. Doar că e posibil să fie și cu oarecare agitație. E o agitație pe care eu o simt aici, care are legătură cu faptul că nu se cunoaște teritoriul sau nu știi ce urmează după. Hai să vedem ce spune și tarotul acesta. Ce e cu asul de monede? Pajul de bâte, deci de surpriza poate avea legătură cu o persoană mai tânără sau surpriza poate avea legătură cu o veste bună care ține de o colaborare, de o afacere, de ceva. Avem 7 de cupe, regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. E o persoană foarte stabilă, material. Poate să fie vorba despre o persoană care e sigură pe ea, o persoană care îți promite ceva, dar pentru unii poate să fie și o bucurie mare din punct de vedere financiar. Da? Și avem așa 5-ul de spade. Și o nedreptate sau cineva care își urmărește interesul. Regele de bâte, puterea, o legătură cu zodia leu. Dar mai avem și alte zodii de foc, berbec, săgetător. Ei, surpriza aici, uite, poate avea legătură cu o discuție în contradictoriu cu un bărbat sau cu o persoană suspusă. Poate e ceva legat de un personaj mai agitat, mai gelos. Și avem și regele de monede.
Deci aici sunt implicați mai mulți oameni. Regina de bâte, 3 de spade. Eu cred, uite, că are legătură cu o rivală. Sau cu o femeie care e supărată. Fie femeia asta e supărată pe faptul că nu e băgată în seamă, fie femeia asta e supărată pur și simplu pe faptul că pierde control asupra lucrurilor. Hai să vedem. Uite, luăm din acest pachet să vedem. Surpriza, dragilor, e o persoană disperată în legătură cu un sfârșit. Ceva care se închide. E un sfârșit, uite, care ține de o situație oficială, de o relație oficială. Vreau un mesaj. Și avem judecata. Ei, cineva care, nu știu, e judecat aspru pentru ceva ce a făcut. Da? Cineva care... Uite, și avem o femeie privilegiată. Poate are legătură cu o femeie importantă din viața ta. Eu așa văd. Deci e cineva aici care e disperat în legătură cu un sfârșit. Și poate persoana asta e în stare să facă multe, să spună multe. Și, repet, e o situație aici complicată, încurcată și văd doi bărbați, unul mai tânăr, unul mai matur. Și de aici, da, lucrurile pot fi ușor agitate. Hai să vedem încă un mesaj. Și avem așa. Onoare, da? Tratează oamenii pe care îi iubești cu respect și o să vezi cum relațiile tale devin mai puternice. Deci aici poate fi o discuție ciudată legată de ideea de respect și de onoare, da? Cineva care vrea să fie într-un anumit mod respectat, onorat. Apoi avem căsătorie. Căsătoria unor suflete este o uniune a unor două părți divine, diferite. Da? Deci poate aici să fie și o discuție ciudată legată de ideea de căsnicie, legată de ideea de relații. Și apoi avem fericire. Îmbrățișează-ți conexiunea și fii fericit. Deci ăsta e sfatul de la oracol aici. Pot fi niște discuții complicate legate de o lipsă de respect. Cineva care nu se simte respectat, iubit, cineva care nu se simte tratat într-un anumit fel. Ia să vedem. Și avem așa spiritul șopârlei. Se zice să visezi, da? Și apoi avem elefantul, învață din trecut. Aici e ca și cum e o situație din trecut care se repetă, da? Și în privința căreia ți se cere să acționezi diferit. Și avem spiritul flamingo. Eu cred că e ceva legat de un personaj căruia îi place aici să fie în centrul atenției. Eu așa simt să transmit. Da? Iar apoi avem spiritul paianjenului. Fă-ți visul să fie realitate. Da? Crede în tine. Eu cred aici că e o luptă în legătură cu un vis pe care tu îl ai. Hai să vedem totuși acest oracol. Eu cred aici că e ceva întrepătruns cumva, profesional, personal. Da? Iar apoi avem așa, atașament, cineva care trebuie să renunțe,
o restricție, teamă, da? Deci e cineva care este teamă de acest nou început sau de această dovadă și apoi avem pierdere, supărare. Da, poate e o persoană care nu e de acord să piardă ceva anume. Avem purificare, foc, adevărul gol-goluț. Da, poate să fie, da, și un adevăr pe care îl afli și acesta poate crea agitații din ce văd. Hai să vedem ce zice acest oracol. Și avem așa flăcări, da, focuri de artificii, celebrare, prosperitate, patriotism. Deci pentru unii poate să fie ceva legat de o petrecere sau o situație care iese cu focuri de artificii, da? Și avem onoare, libertate. Surpriza, uite, poate avea legătură și cu o oportunitate care ți se oferă, da? Din care cumva îți ies bani, da? Sau o oportunitate care te ajută să crești. Vreau un mesaj, da? E și o discuție, repet, în contradictoriu aici. E o dovadă care iese la suprafață și care e puțin complicată. Și apoi avem cupa, noroc, feminitate, eternitate. Da? Deci, posibil aici să fie ceva legat și de o femeie, dar și de o cupă a păcii. E o problemă aici, să știți, legată de acest nou început. Cuiva nu-i convine, cineva nu-i de acord. Sau, v-am zis, în alte cazuri e vorba de ceva fizic palpabil care iese la suprafață. Da? Cineva care se bagă aici, cineva care vorbește ce nu trebuie. Hai să vedem. Avem lemn, maro, avem mesaj, veste bună, inițiala F, fermecat, vrăjit, iar apoi avem luna mai, te vorbește cineva de bine. Poate e o persoană aici care își dorește să se apropie mai mult de tine. Da? O persoană care încearcă să te convingă de un anumit lucru. Avem apus, îmi pare rău. Răsărit, speranță. Și cuiva îi pare rău în legătură cu ceva ce s-a închis. Iar apoi avem informații, cifra 3. Necunoscut, noapte. Iar apoi avem cifra 9, diferit. Da, deci pot fi niște informații pe care le afli și care, știu eu, schimbă lucrurile destul de mult, da? Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.